Răpirea. Atenție! Fără mișcări bruște. Să nu le rănești cu peria ta, pițigoiul meu Ai vesel. grijă de ele cum am și de tine, gulie dulce. Chiar trebuie să facem toate astea pentru a planta niște amărâte de cepe? Trebuie să câștigi încrederea legumelor dacă vrei ca ele să-ți ofere toate vitaminele lor. Oh, Doamne! O să arăți așa de drăguț pe mica pelusa lui Betty! În regulă. Plasați piticul vertical. Datorită vopselei lui toxice, piticul care ucide ploșnițe împrăștie pesticidele tale ce pot extermina toate insectele pe o rază de 9 metri. Doar nu o să-ți pui acele mini-arme chimice pe peluza ta, nu-i așa? În primul rând, pun ce vreau eu pe proprietatea mea și apoi doar vezi de cepele tale. Hai, Titus, nu avem nevoie de pesticide pentru a nu avea de-a face cu insectele. Tată, lasă-l, nu ascultă. Bună dimineața! Bună dimineața! Și cum s-a odihnit micuțul nostru prieten? Acum salută-ți cei doi prieteni ai? Privește! Ce? Un hoț ne-a furat unul dintre piticii noștri? Un pariu că ei au fost familia aia tofu de urăște piticii. Nu e bine. Nu pot spune așa ceva, tată. Nu ai nicio dovadă. Nu uita că te-ai măritat cu domnul Alarmă în persoană și o să pun eu mâna pe mâncătorii ăia macrobiotici de viermi sau numele meu nu este Habab. Dați-mi înapoi piticul de grădină, hoților, răpitorilor! Îmi vreau înapoi piticul și-l vreau acum! Cine? Ușurel, ușurel. Nu suntem în vreunul dintre serialele tale cu polițiști. Nu am furat nimic. Nu încerca să mă păcăliți! Camera mea de supraveghere a filmat răpirea! Totul e aici! Unde ți este videoul? Nu avem așa ceva. Eu am, să mergem acolo! Se pare că te-am prins cu mâța în sac. Nici vorbă, hoțul poartă o mască. Nici măcar nu-ți poți da seama cine e. Și ce dacă? Aparent, hoțul a trecut prin curtea noastră, dar asta nu înseamnă nimic. Oricum trebuie să plecăm. Toate cele bune nevestei tale. Dar este asta curtea ta sau nu? Ce? Îndrăznești? Îndrăznești să contești dovada mea de necontestat? Ce spui de asta? Bine, și cum rămâne cu piticul meu? Doar nu o să cedezi, nu-i așa? Ce-am să vă fac? Ce-am să... Două vizite într-o singură dimineață? Eu nu am să mă mișc până nu îmi recuperez piticul. O să petrece ziua chiar așa, domnule Habab. O să vă dăm pasta noastră de disc cu extract de salvie. Ce? Ce? În regulă. Nu am timp acum, dar vă avertizez, ăsta e doar începutul. Precum Titus Habab trăiește și respiră, așa se va face și dreptate. Ai înțeles? Hei, ce faci? Să le spui părinților tăi că își vor recăpăta cocoșul lor idiot doar când îmi vor restitui piticul de grădină. Glumești? L-a luat pe Cracker drept obstatic, ca într-un film cu gangster. Dar că noi nu am furat nimic. Cine se crede el răzbunându-se în felul ăsta pe săracul Cracker? Păi, adevăratul hoț trebuie să returneze piticul. Cracker, nu te stresa, da? Trage aer adânc în piept. O să-ți trimite multe energii pozitive. Cred că e o experiență traumatică să stai cu nebunii ăia. Nu? Titus! Nu sta degeaba, fă ceva! Creatura distruge totul! Scoate-l afară din casa!
gând, doamnă! Nu până familia Tofu ne înapoiază piticul de grădină! Nu-mi vine să cred! În timp ce ostaticul tău îmi distruge casa mea drăguță, ți-ți arde de joacă cu pitice! Ce? Tu numești asta joacă? Se întâmplă că sunt un specialist în siguranță și nu am de gând să las familia Tofu să-mi fure încă un pitic. Reputația mea este în primejdie, ai înțeles? Oh, vecinul nostru are nevoie de ajutor calificat. Trebuie să găsim adevăratul hoț. E clar că părinții noștri nu se pot descurca într-o asemenea problemă. Cred că am o idee. Privește! Seamănă cu hoțul. Da, aceeași deghizare, aceeași metode. Hoțul îl imită pe justițiarul nopții. Acolo! Privește, e hoțul! Afurisitul a plecat! Nicio problemă, știu unde se ascunde. Știam că o să te prind în cartierul tău, April. Ei bine, îi răpesc pe tipii ăștia ca să opresc invazia piticilor toxici. Când domnul Habab o să afle că justițiarul nopții este în spatele chestiei ăsteia, sigur îi va da drumul lui Cracker. O să vedeți! Ideea este lăudabilă, April, dar totuși nu este bine să încalci proprietatea altcuiva și să furi. Da? Și ce ar trebui să facem? Dacă returnăm piticii, domnul Haba va spune că el a avut dreptate când ne-a acuzat. Va fi cea mai fericită zi din viața tipului. Îl pot returna eu! Ești nebună? O să ajungi direct pe grătarul lui Habab. Asta a fost ultima masă macrobiotică a lui Curly înainte să fie răpit. Tocmai am vorbit cu Titi. Scorul e 2-2. Ne va înapoia cele două animale în schimbul a 2 pitici. Be! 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 Bună, Billy! Faci curățenie? Ha? Ăsta era bolul de cristal al mamei. Se pare că lui Curly nu i-a plăcut. Totul este scăpat de sub control. Tata vrea să construiască un zid de ciment înalt de 9 metri între curțile noastre. Da, și părinții mei sunt pregătiți pentru azilul de nebuni. Pentru a ieși din nebunia asta trebuie să lucrăm împreună, tu și cu mine. Ca în sport, nu crezi? Nu te neliniști, familia aia Tofu nu o să te răpească. Un detector infrasonic, un senzor infraroșu, un aparat telemetric de măsurare, un tufiș. O să mă ascund în spatele lui toată noaptea dacă trebuie. Ce? Ce? Alarma mea! Mi-am jurat că o să te prind, Tofu! Tu? Deci tu ești hoțul piticilor de grădină? Cum ai putut să faci așa ceva tăticului tău? Ușor, tată. Am încercat doar să testez eficiența sistemului tău de alarmă. A vrut să mă ajute? Oh, vino la tata, fiule. Asta e prima oară când te interesează ceva la care am muncit eu. N-a mai rămas nimic de spart. Macrobioticii sunt afară. Să
să mergem! O, în regulă. Am greșit că v-am acuzat. Scuze! Acum putem să-ți punem piticii la locul lor? Ce să-mi pui? Nu mă interesează. Apropo, Cici, cum ai ghicit că eu sunt hoțul? Eram sigur. Știam că ești un mare admirator al justițiarului nopții. Și apoi, cine altcineva ar alege un astfel de erou slăbuț de remodel, a? Cici se face remarcat. Spuneți nu la Aquapark! Nu! Merge! Ei, măcar mesajul nostru ecologic va fi destul de clar. Ce cu gălăgia asta așa cu noaptea în cap? Îți vine să crezi, primarul nostru construiește un parc de distracție exact pe locul vechilor fabrici chimice de vilaj. Și? Nici nu se pune problema. Mult prea periculos. Ce credeți? Nu e tocmai cea mai elegantă costumație, dar sigur voi ieși în evidență, nu-i așa? Cici, poate ar fi fost mai bine să le fi spus mamei și tati că a intrat în competiția de la Aquapark. Contează. Familia Habab o sponsorizează. Ceea ce înseamnă că Billy Habab va ieși învingător. Billy, bună! Ce vreau să spun este că sper că vei câștiga. Serios! Și acum, pentru a anunța numele câștigătorilor competiției noastre de la Beauvillage Aquapark, vă rog să-l primiți cu aplauze pe primar! Ei, e bine, copii, precum știți, de acum încolo, frumosul nostru oraș va avea propria lui plajă. Mulțumesc! Aceștia sunt sponsorii noștri. Și acum să vedem cine a venit cu cea mai originală idee de distracție. Premiul întâi pentru cea mai originală idee de distracție este acordat lui Cici Tofu. Wow! Cici, te felicit pentru embarcațiunile tale bușitoarele gonflabile. Palatul Burger este mândru să-ți ofere permisul de diamant pentru aquaparcul orașului nostru. Cu el o să... Grație căruia avea acces nelimitat în Aquapark și la toate distracțiile lui. Și să nu ratezi mâine marea deschidere și primele bușitoare gonflabile. Bine, operațiunea costum de baie. Asta necesită o urgentă raită prin magazine. Nu vine să cred, am câștigat! Orașul spune nu! Aquapark să dispară! Orașul spune nu! Aquapark să dispară! Copiii să ne protejăm! În apă să nu-i lăsăm! Copiii să ne protejăm! În apă să nu-i Nu lăsăm! cumva sunt părinții tăi? Pun pariu că au golit butoaiele cu deșeuri toxice la micul dejun. Cici! Luna! M-auziți? Uite. O să întârziem puțin la cină! Pufuleții mei de piersică! Ce-a pățit micuța mea sămânță de Susan? Nu-ți place supa din frunză de Ridi? Ce-ai zice dacă ți-o condimentezi cu niște suc de păpădie? Scuză-mă, tu, fița mea de agrișe, dar o să te rog să vii cu mine. Nici o problemă! Cireșul meu e în floare. Ce e cu lanțurile din jurul gleznelor O voastre? să ne legăm cu lanțuri de porțile de la Aquapark pentru a împiedica să folosească bușitoarele gonflabile. Nu a fost de ajuns că ne-ați făcut de râs în fața întregului oraș? Și poate știrile nu au ajuns și la urechile voastre încă, dar bușitoarele gonflabile au fost ideea mea. Nu puteți să fiți mândri de mine măcar o dată? M-am săturat. Mă duc la fil. Cici, dar nu e vorba despre tine, așteaptă! Așteptați voi doi! Trebuie neapărat să vă aduceți aminte să mă dezlegați înainte să plecați așa! M-auziți? Hei, Cici! Bușitoarele tale gonflabile sunt chiar grozave. De-abia aștept să le încerc mâine. Nu crezi că Cici este poate mai important decât șmecheria cu rochița ta ciudată?
Na, tot timpul vă gândiți doar la voi. Întâmplător, cred că ce căutați voi este la Suzy între dinți. Suzy, scumpă, vin aici, floricica mea. Dă-i cheia lui mami. O să le demonstrăm alor mei că se înșeală. Phil, ai luat totul? Am luat camera video, o lanternă, niște frânghie. Oh, nu! Nu am luat nimic pentru gard. Da. Voi doi stați la pândă. Dacă apare cineva, atunci prefăceți-vă că sunteți niște porumbei îndrăgostiți și faceți ce fac doi porumbei. Zău, copiii din zilele astea, uite-te și tu ce inventează. Dacă există deșeuri toxice depozitate aici, ăsta e singurul loc unde pot fi. Cici, cântărește o tonă! Bine, dacă nu putem ajunge acolo sus, va trebui să trimitem doar camera video. Dar, Billy, dacă vine cineva... Fii serioasă! Ai văzut și tu că nu e nimeni la ora asta prin preajmă. O să ne dăm și noi doar o dată. Hai! Sper că n-am stricat-o, că mă omoară tata. Îl știi tu? Hai repede, să vedem ce avem. Exact. Știu că mama și tata sunt încăpățânați, dar dacă asta nu le va dovedi că nu au niciun motiv să umble de colo-colo îmbrăcați în butoaie pentru deșeuri toxice, nu știu ce altceva ar mai putea. Hei, ăștia au luat chestia cu porumbei îndrăgostiți mult prea în serios. Ce ai zice să le facem o surpriză? Hei, am înțeles. Ăsta trebuie să fie deșeul toxic de care tot vorbesc părinții tăi. Yes! Hei, bună treabă! Voi doi stătați la pândă? Ce ziceți de o baie la miezul nopții, fraierilor? Oh, nu! Vai, îmi pare așa de rău. Cred că e în regulă. Puteți să lăsați deoparte lanțurile alea pentru totdeauna. Dacă vreți să știți, cel mai periculos lucru de la Aqua Park este un rechin gonflabil. Și câteva umbrele. Am fost să vedem chiar noi. Nu aseară, sper. Veniți repede! Cu toții trebuie să vedeți asta! Stați așa, tata trebuie să vadă partea asta. E dezgustător! Și ce e mai rău este că în după-amiaza asta întreg orașul se va bălăci în apa aia. Hai repede, trebuie să-i oprim. Dați-mi voie să vă spun, doamnelor și domnilor, că mulțumită complexului Aqua Park din orașul nostru vom fi invidiați de toți cei din jur. Îmi pare rău, tipilor, am primit ordine stricte să nu vă lasă intrați. Da, uite, am permisul de diamant. Îmi pare rău. Știți? Ce v-am spune că în adâncul sufletului sunteți un bărbat în contact strâns cu natura? Acum, cu toții am auzit despre câțiva ecoloactiviști locali ce critică cu aplomb așa zisă poluare chimică. Prostie pură și nejustificată. Pot să vă asigur de acest lucru. Dacă am putea să scurt-circuităm conexiunea de transmisie, ai putea să-ți pui filmul acolo? Fii sigur de asta. Și pentru a vă dovedi, doamnelor și domnilor, că nu există absolut niciun pericol, eu voi fi primul care va intra în apă. Trebuie
doar să-l găsesc pe cel bun. Grăbește-te, o să încerc să-l opresc. Opriți-vă, nu săriți! No! Ați văzut grămada aia? Da, am văzut! Ajutor! Vă rog să mă scoateți de aici! Cu toții ați văzut ce se află în apă. Nu o să mă prindeți acolo? Nu lăsați-o pe ea! Mă mănâncă peste tot. Nu mai... Nicio grijă! Înapoi acasă am exact ce trebuie. O cremă din tulpini strivită de urzici. Doamnelor și domnilor, Cici